Dumnezeu a creat animalele să ne arate ce înseamnă dragostea necondiționată. Tot El a creat cel mai bun prieten al omului, câinele. El ne simte sufletul și ne simte toate stările noastre. Când suntem triști, supărați sau suferim, El este acolo să ne umple toate astea cu toată iubirea și să ne lingă toate rănile. Pe când oamenii au cel mai toxic venin, se dau prietenoși, îți pun întrebări, vor să te cunoască, doar pentru a-ți găsi slăbiciunea, iar apoi să te atace exact acolo unde te doare mai tare. Pe când câinele, singurul lui interes este să fie iubit măcar un sfert pe cât te iubește el. Așa că, oameni buni, fiți mai atenți pe cine acceptați în jurul vostru. Oamenii sunt parșivi, sunt perverși. Ar face orice este posibil, ar călca și peste cadavre, doar să ajungă în locul unde și-a propus. Pe când câinii ar sări și în fața glonțului pentru voi, atâta dragoste vă oferă aceste animale. Fiți mai buni oameni și aveți grijă pe cine iubiți. Vă doresc o zi minunată.